Azi o să vă fac turul blocului meu. Aici, când veniți, vă uitați în jos, e direct Backrooms. Nivel din Backrooms, ce naiba. Hai că mergem până jos. Da, o să pun pauză. Acum am urcat până sus iarăși, că am uitat să iau niște pantaloni să-i schimb. Gata, am coborât din nivelul Backrooms și acum ieșim în alt nivel afară. Dar și acesta este prietenul meu cățel. Bluc. Uitați-vă-le.